și mie probele de sânge, a rezultat faptul că, da, aveam o concentrație de alcool în sânge, dar suficientă doar pentru o contravenție, nu pentru infracțiune, pentru că nu băusem mult, doar că băusem recent și automat a ieșit în etilotest. Nu băusem mult, nu era mor de beat cum au dat știrile anumite site-uri de știri, că era mor de beat, că am pus viața în pericol oamenilor, nu era cazul de așa ceva. Girofoare cu cătușă la mașină civilă, am zis ce-o fi, eu nu înțelegeam că e de la dubla continuu, că eu nu văzusem poliția. Are legătură cu bătaia, nu are legătură cu acte de violență, cum v-ați imaginat. Eu, deci așa vă povestea, eu mor de beat în daia ca în GTA 6, în urmărire, m-am oprit, am scos bătea, malea, m-am bătut, nu a fost așa. Au fost 15-20 de secunde acolo, după care, pac, cătușele, o chestie, am suflat în etilotest, după care am făcut testul pentru droguri, a ieșit totul negativ, am mers la sânge fără absolut nicio problemă, am stat până dimineața, până